După cum știți, am făcut și un vlog în care i-am hackuit la altcineva exact azi și i-am schimbat descrierea în quantity deleted și ghiți ce, i-am hackuit și lui asta și o să-i schimbăm așa. O să schimbăm descrierea în hacked by Pirva. Așa, hacked by Pirva 14 și îi dăm pe salva. O, ce are? Nu merge. What the fuck? Hacked by Pirva 14. What the fuck? Stai așa să-mi copiez ăsta. Copia. Stai pe salva. Aaa, dar nu merge să pun de-alea. Da, am înțeles, cu al meu. Dar nu pot să pun cu al meu. Dar de fapt am să punem așa. Stai așa. E că doai pirva 14. Nu merge, mă. O să-i scriu quantity deleted. Scuzați-mă că a ținut mai mult decât ăla, dar îi scrie în quantity deleted, așa. Da, și după cum știți, am mai hackuit la o fată contul. Dar fiți atenți că nu o să termin niciodată cu hackuiala. Și dacă... Da, cred că și voi o să aveți probleme cu mine, dacă va... Gata, quantity deleted. Vedeți? La descriere i-am pus quantity deleted. Vă vine să credeți că am devenit un hacker? Bă, nu știu dacă vi se pare amuzant, dar mie chiar mi se pare. Și chiar îmi place chestia asta. Și ghiți-și ce? Poate să-i hackuiesc și la ăsta. 1, ia znă, 12. Pe ăsta l-am la prieteni, așa că nu, dacă tot e prietenul meu, nu, n-aș vrea, am milă de el și n-aș vrea să-l hecuiesc. Dar noi ne revedem data viitoare, pa, pa, dacă v-a plăcut. Bine, nu vă recomand să dau să-l hecuiesc, dar oricum, noi ne revedem data viitoare, v-am arătat cum am schimbat descrierea. Hai, ne revedem data viitoare, pa, pa.